Oferta săptămânii este acest Seat Leon din 2018, motorizare 1.2 TSI de 110 cai putere, cutie manuală, kilometraj 22.500, kilometri care se pot verifica în orice reprezentanță Seat din România. Mașina beneficiază de garanție de la producător până în 2022 și poate fi finanțată atât prin credit cât și prin leasing de la Porsche Leasing, cu o rată lunară începând de la 150 de euro TVA inclus.